Salutare toată lumea, eu sunt domnul Vlogger și astăzi, după cum vedeți, vom avea un scurt video. O să vă prezint o bară LED pe care tocmai am achiziționat-o și îmi cer scuze pentru modul în care filmez, adică țin telefonul în mână și o să desfac cu mâna stângă pentru că tocmai ce mi-a venit cutia și chiar nu mai am răbdare. Bun, am scos-o deja din acea cutie de la Fan Courier pentru că nu mai avea rost să filmez asta și nici nu prea aveam cum să desfac cutia aia, adică plasa aceea cu o mână și da. Ce pot să zic? Haideți să începem. Bara cu LED, după cum puteți vedea, se regăsește aici pe cutie, este de la Flexon, are 36 de W și na, mă rog, mai are pe aici ceva caracteristici. Are 16 cm și jumătate și am luat-o ca să o pun pe ATV, am luat-o special pe aceasta, după cum puteți vedea are o singură prindere, o să vă arăt imediat, și am luat-o special pe aceasta pentru că am un loc unde vreau să o pun și dacă luam din aceea cu două prinderi, ceva de genul una aici și una mai aici în lateral, nu aveam cum să pun pe ATV-ul. Mă rog, o să vedeți asta după ce o să o montez pe ATV, o să pun cel mai probabil o poză sau dacă nu o să vedeți voi în alte videoclipuri. Bun, păi haideți să o desfacem, să vedem ce avem în interior. Am complicat cu mână, dar da, asta e, nici măcar nu sunt la mine acasă în momentul ăsta. Bun. Haideți să scoatem bara, dar haideți să o scoatem cu tot punguța aceasta. Ok, o punem deocamdată deoparte și scoatem și punguța aceasta și cutia o putem arunca. Bun. Bara o scoatem de aici și cam așa arată. Aceasta este bara, are 12 LED-uri. Are aici în spate chestia asta în care piulița asta sau ce-o fie, care tot se plimbă pe aici și face gălăgie, unde se prinde suportul. Ok, să o punem cu grijă jos. Și are aceste fire, da, să încerc să focalizez cumva. Are aceste fire care sunt, mă rog, plus și minus și o să trebuiască conectate la alte fire și la un întrerupător și cam atât. Ok, haideți să punem bara deoparte momentan. Mai avem aici această punguță. O să încerc să o desfac cu o mână, dar cred că îmi va fi imposibil. Gata, am desfăcut-o până la urmă. Bun, aici avem suportul care vine prins pe bară, deci cu chestia asta de aici în gaura asta vine prinsă bara, ca să o puteți regla sus, jos și mă rog cum vreți voi. Și aici vine șurubul de prindere pe portbagaj sau mă rog unde vreți voi să o prindeți. Să-l punem ușor deoparte. Mai avem aici două șuruburi, unul mai lung, unul mai scurt. Acesta scurt se prinde, de el se prinde bara cu LED în această gaură. Frumos. Să-l punem așa, ok. Mai avem încă un șurub mai lung care acesta vine aici în această gaură și vine prins de portbagaj. Și o piuliță pentru acest șurub și două șaibe. Una pentru șurubul ăsta, una pentru șurubul ăsta. Și cam asta este tot ce primiți în cutie. Mă gândeam să-mi iau una cum este a lui Credia TV Rider, dacă știți. Dar nu aveam cum să o prind pe ATV pentru că ar fi arătat aiurea dacă o prindeam în singurul loc în care merge prinsă, pentru că trebuie să dau găuri în portbagaj și este subțire și chiar nu am cum să dau găuri. Așa că am luat-o pe aceasta, bun. Păi ce să zic, o să o asamblăm și revenim după aceea. Ok, după mari lupte a reușit să o prind în final. După cum am spus, șurubul acela mic l-am pus aici, nu știu dacă puteți observa. Și șurubul mare aici, am pus piulița, nu am să o pun la capăt pentru că o să o strâng
văd în momentul în care o pun pe ATV. Și cam așa este bara. Acum o să pun o poză cu locul în care am pus-o pe ATV să vedeți cum arată. Acesta a fost videoclipul, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă vreți să vă comandați niște produse de la băieții de la Flexzone, vă recomand să luați. Acesta a fost videoclipul, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Eu am fost domnul vlogger și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!